Bună ziua! Da, ne așteaptă o partidă foarte grea, cu un adversar foarte bun, un adversar care joacă un fotbal ofensiv. Analiza pe care am făcut-o și la meciul tur și acum înainte de meciul retur, mi arată o echipă din punctul meu de vedere foarte bună, o echipă care rar am văzut în ultima perioadă, eu știu, să aibă o așa posesie, o așa dinamică pe faza ofensivă, o agresivitate pe faza defensivă, o echipă foarte bine organizată. Chiar dacă nu sunt, eu știu, o echipă cu jucători, cu individualități, să spunem, cu 1, 2 jucători, 3 jucători de foarte mare calitate, nu, dar sunt o echipă bună, luați ca un grup așa. Și ne așteaptă o partidă foarte grea, trebuie să fim pregătiți pentru un joc foarte greu. Trebuie să facem totul perfect, și defensiv și ofensiv, ca să reușim să scoatem un rezultat pozitiv. Se pot păcăli după meciul tur sau vin cu temele făcute și își dau seama că Este clar că nu se vor păcăli și este clar că știu și ei acum că nu vom mai folosi aceeași echipă pe care am folosit-o în meciul din Danemarca. Acolo am avut și acel ghinion că, eu știu, 7 minute am luat 2 goluri, primele 2 șuturi am primit 2 goluri, fiind și o echipă tânără, clar am căzut puțin așa și mental, dar cu siguranță va fi un alt joc mâine seară și ei vor fi pregătiți pentru acest lucru. Vă mai gândiți la primăvara europeană? Eu mă gândesc la meciul de mâine. Este important meciul de mâine, să reușim să facem un rezultat pozitiv. Dacă mâine vom reuși să obținem victoria, într-adevăr, apoi putem să ne gândim și la pașii următori. Dar mâine seara este important jocul. Ai discutat cu jucătorii care au evoluat în Danemarca, le-ai ridicat moralul sau cum sunt? Cum îi simți? Păi n-ați văzut că la meciul de la Ploiești, că am Toți au jucat. Păi, nu au jucat toți, dar am fost cu jucători care au fost în Danemarca, cei care au rămas acasă, suntem, Adică când și-au pierdem, lecția? știi cum e, când pierdem toți, când câștigăm toți, nu pierd doar 2-3 jucători, 5 jucători, nu, pierdem toți, câștigăm toți. Și important este că băieții au avut reacții și la Ploiești am reușit să facem un joc bun și să câștigăm. Trebuie să mergem cu încredere mâine seară, să intrăm pe teren cu curaj, cu atitudine, să reușim să facem un rezultat pozitiv. Doar așa putem să facem un rezultat pozitiv mâine seară. Care e situația jucătorilor care s-au accidentat la Ploiești? Da, din păcate avem câțiva jucători indisponibili și aici mă refer la Daua, Tam, Radunovici, care au probleme medicale, Bilel nu este pe listă și el are probleme. Deci avem câțiva jucători cu probleme, dar avem alți jucători care pot să-i înlocuiască. am văzut și pe Florinel antrenându-se separat. De ce? Da, este separat el, da. Așa am decis că pentru meciul de mâine să nu fie în lot. Mai sunt Și Daua și Tam, amândoi fundași centrali? Da, am spus mai devreme, da. Și sunt șanse să fie recuperați? Vreunul? Da, eu sper că Până eu știu, în 2 zile maxim să-i recuperăm. Deci nu pentru mâine. Pentru meciul de mâine m-am referit că nu sunt apți. Azi dimineața Nu sunt 100%. Azi dimineața patronul echipei a anunțat că schimbă puțin strategia, că vrea primăvara europeană. Da, ok. V-am mai spus mereu, sunt discuții pe care le am cu patronul după fiecare joc în care îi explic ceea ce vreau să fac. Ok, a venit și v-a spus vouă treaba asta. Foarte bine că v-a spus-o. V-am spus-o eu după meci, imediat v-am spus-o și după meciul cu Petrolul, v-am spus-o. Ați vorbit și de Garita de la FC Argeș? Nu știu, nu vorbesc de transferuri acum pentru că transferul se fac în ianuarie. Rezultate și de puncte din campionat și-au pus amprenta asupra evoluțiilor din Conference League, pentru că este o diferență foarte mare între primul meci de la West Ham și ultimul meci cu Silkeborg. Așa este o diferență mare, dar am înțeles, am fost criticat, ni s-a spus, dar trebuia să și analizăm cu ce jucători am jucat acolo, cu jucători cu media de vârstă de 22 de ani. Am terminat cu 3 jucători de 2 jucători de 2004, jucători de 2003, 2002, 2001 în teren. Am jucat cu o echipă foarte tânără, jucători care evoluau, eu știu, pentru prima dată în cupele europene. Nu este ușor. Într-adevăr, ne-am asumat acest lucru. Nu mă așteptam să facem un joc așa slab. Mi-am cerut scuze față de suporteri. Se poate întâmpla. Lazio a pierdut o echipă bună care au jucat acum 2 meciuri în Europa, au luat 5 goluri în deplasare, au pierdut 5-1 parcă. Tot în Danemarca. În Danemarca cu Midtjylland, da. Deci se poate întâmpla la fotbal, la asemenea toate. Asta nu înseamnă că noi am fost în Danemarca și ne-am dus așa. S-a întâmplat să facem un joc slab. Dar, ok,
cum ai spus tu, venind din campionat avem 2 victorii consecutive. Nu s-a întâmplat asta în acest campionat. Am reușit să facem jocuri bune și cu FC Argeș și cu Petrolul. Adică ceea ce ne-am propus în aceste 3 jocuri, în campionat ne-a ieșit. Nu ne-a ieșit în Danemarca pentru că toate argumentele pe care le-am adus. Dar sperăm mâine seară să facem un rezultat pozitiv și să-i bucurăm pe oamenii care vin la stadion, oamenii care ne urmăresc la televizor, pentru că de când am venit la echipă, am spus întotdeauna că publicul a avut un aport important asupra echipei, ne-au ajutat foarte mult în momentele dificile și s-a văzut acest lucru că am reușit să întoarcem rezultatul când ei au fost alături de echipă și mi-aș dori în continuare să rămână alături de echipă, pentru că o echipă de fotbal are nevoie de suporteri. Și mă refer aici nu doar la galerie, ci mă refer și la